de a fi reîntâlnit pe Monica Rău, o studentă aici la Lucian Blaga, așa, mă uitasem la ea în timpul unui spectacol, venise Maria Dragomiroiu, la Detroit, vorbesc de America, așa, și ziceam, uite ce români, ce frumoase, uite că și noi avem fete tinere, splendide, vai, parcă o știu de undeva, dar atât. Am trecut mai departe, alte figuri, era lumea de pe lume. Așa și dată frumoasa aia vine la mine. Sunt Monica Rău, fost în alt... Zic, măi, nu știam de unde, deci nu mă puteam gândi sub nicio formă că ai fost studenta mea, uite unde ne aflăm, Dumnezeule mare. Cum ați, că tot vorbim de plaiuri străine, cum ați regăsit cultura română de dincolo de granițe? Pentru că încet, încet începem să intrăm și în, mai ales că suntem în luna pe care am stabilit-o aici în ultimul ceas, luna dedicată lui Radu Stanca. Așa. Da? Cum e cultura română pe alte meleaguri? Se păstrează? Mai au afinități? Spre exemplu, discutam acum câteva săptămâni cu un om de artă, un om de litere și spuneam, doamne, parcă nici acum nu se mai citesc acele povestiri istorice a lui Petre Ispirescu. Dincolo de granițe mai e Am să-ți fac o surpriză teribilă. Doamne, câte surprize faceți astăzi. Adică, eu am trăit-o ca atare, deși aveam basmul Tinerețe fără bătrânețe, prelucrat, versificat de Adrian Erbicianu, un român de la Montreal. Primisem textul, l-am felicitat, l-am citit cu bucurie, l-am citit și copiilor, dar n-am crezut că după o lună bună, de când el mi-a făcut cadoul acela, am să ajung eu la Montreal, la ziua limbii române, era sfârșit de august, și ce credeți? S-a apucat poetul să-și citească cu o actriță împreună tot basmul acela în fața unei asistențe foarte felurită ca proveniență, preocupări, așa, nu a fost inaccesibil, dar eu i-am reproșat până la urmă faptul că la un program atât de dens cum era acela, o oră și un sfert să ascultăm basmul în forma lui, apropo, Ispirescu și iată în forma versificată de el, a fost un pic deplasat. Dar, până la urmă, iată, toți românii din sala aceea de la Montreal, a fost cel puțin 200, au ascultat. Deci dacă dumneavoastră ați avut această replică, să ne amintim replica pe care o avea, spre exemplu, Maiorescu la șuietele lor cu toți scriitorii, care la fel... La Cenaclu, da. Eu o numesc eu o numesc o șuietă, pentru că era o șuietă literară acolo. Și tot așa, erau foarte multe momente deplasate, momente grele, dar întotdeauna Maiorescu avea ce avea să se declare nemulțumit de întâlnirea aceea. Iată că și dumneavoastră, ducându-vă acolo, evident că să vorbești o oră întreagă, e foarte greu să accepti în interiorul tău că Petre Ispirescu devine atât de celebru. Da, ai pomenit de Ispirescu și mi-am să aminte de momentul acesta. Adică i-am recomandat să fac așa ceva într-un cerc mai restrâns, preocupați numai de literatură, într-adevăr, cum ar fi un seminar la studenții mei, spre exemplu, la litere, da, acolo poți să faci o lectură cu textele față în față, deci varianta aceea și cealaltă, ceea ce nu se potrivea în momentul acela, erau atâtea de spus despre limba română. Dar, oricum, lucrul până la urmă a fost înghițit și a dus la cunoașterea textului de către toată lumea prezentă. Ce se întâmplă? Cine pleacă în străinătate nu pleacă să citească, pleacă să câștige de obicei, așa încât lectura, preocupările culturale trec pe un plan secund. Dar atunci când se întâlnesc cu cultura, să știți că sunt mai avizi decât noi cei din țară. Da? Când își permit lucrul acesta. Mi-aduc aminte lacrimile în ochi la Harvard. În 2007 am avut o conferință pe Sigur Eminescu, era Ian Marie, și prelungită, da, cu încă un cenaclu, cum ai spus tu, cu lucruri simpatice, da, și-au permis și glume, cum și junimea
era chiar replica celebră, cred că la aia te-ai și gândit, gluma primează. Când cineva știa să spună o glumă cum cade, toată lumea tăcea, lăsa cel mai important poem care se citea, da, în fața glumei nu putea să stea nimic. Asta spun, se întâmpla în 2007, ianuarie, după masă, a mai fost încă 3-4 ore, încă a fost o serată literară și sigur că a venit cuiva ideea să citească în întregime Luceafărul. Am văzut oamenile cârmând, zic că de 30 de ani n-am mai citit Luceafărul, de 20 de ani n-am mai fost în țară. Deci lucrurile astea trebuie să le înțelegem. Sunt grele, sunt greu de dus pentru cei care simt românește. Așa, dar acum sunt niște posibilități, accesezi ușor și n-ai decât în continuare, permiteți-mi să fiu mai retras atunci când văd de posibilitățile acestea online de a lectura, online de a-ți găsi sursa, pentru că rămâne hârtia un fenomen și pentru că de scriitor și de ce m-a fost atât de Octavian Goga? Asta întrebarea după ce ne-am gândit săptămâna trecută. De ce Octavian Goga? Musul ia o lucrare care, păcate, nu vorbește. O calitate. Și de ce această apropiere? Rastanca. Așa a fost în viața mea, când am avut de ales pentru lucrarea de doctorat, care am expus la început, era făcut nici de asta, și se că vin de la Sibiu. Asociația asta, sigur, da? Nu, e prea arid, nu în niciun caz. Aveam o altă temă, postumele feminine. Am zis, sunt călcate, toată lumea trebuie să merg la București, trebuie să mai la Academie, așa, cum mediții extraordinare, cea lui Ion, lucru extraordinar, dându-ne anunțile în schimbarea lor, adevărat, și era studia Stanca. Și am hotărât că la găsesc mai multe, da, și să vă acest tezaur era puțin cunoscut în 75, da, iată, în 60 murise, în decembrie, după ce, pentru teritorii care nu au fost pomeneam că în 5 martie, el s-a născut, am fost la Sebeș, și am bucuria imensă de a fi început luna aceasta, chiar de aici am avut un interviu la Radio Neapărat. Iată, o săptămână am vorbit despre el și sunt fericită. Că încheiat luna cu Radu Stanca. Așa cum consider și am și scris de lucrul ăsta. Când vorbești de martie la Sibiu, trebuie să vorbești de Radu Stanca. Mi-a amintit asta de Radu Stanca după întreg fotbal. Vorba lui Toma Caraginu, ca tenis. Se întâmplă ca întotdeauna după emisiune, în ultimul ceas, să gândim mai ales la emisiuni culturale care aduc un aport în telespectatorilor. Despre asta și am căutat după ce vorbește Silvia Stanca. Am plecat la scriitorilor să întreb, voi în activitatea voastră ați mai întâlnit un iubitor al Radu Stanca? Și are prietenul care se mai foarte greu de așa. Și știi, prima dată aud de afundat de sonografie Radu Stanca. Întrebat popular, cum vreți dumneavoastră, de ce a pățit ceva mare? Nu puteți să luați, să studiați? Toată lumea, am ales în Ardeal, am studiat pe am studiat pe noi, pe Goga, toată lumea, bun, aceasta. Și apoi prietenul acesta mi-a spus pentru că asta foarte greu. Și se mai pare greu de studiu literar, studiu teatral. Eu cred că livru citit. Și o să-și dea seama dacă e sau nu el. Poezia lui este extrem de frumoasă, din inspirație fantastică. Dacă Sibiu, acest Sibiu medieval, atmosferă, asta de spirit, ca asta de spirit, îl găsește Radu Stanca, așa cum altfel pe ori, parcă este un festival medieval. Avem... Eu văzut că nu l-a citat pe București în 2014 și am rămas surprins. De lumea medievală vorbeam de evenimente medievale care să ne amintească de fapt, care ne origine aici pe meleagul Giului. Trebuie să spun că proiectele mele n-au fost aprobate, dar mă gândesc la ele. Le voi face care le spus că n-au aprobate, dar doamna mea venit, e clar că să ne-au asta. Nu, vedem. Și dacă faceți un proiect care, iată, are scoră și nu e chici. Avem o problemă aici, în privința chiciului, acum zice chici, sculpturi. Sunt foarte multe lucruri care sunt clare. Dar discutăm de o adaptare, ce facem, de muzică. Da. Este țelul nostru, suntem într-o nouă ediție în care am pe Sibiu, așa cum, de exemplu, sigur, la dimensiune face un festival. Nu aveți 6 milioane de euro. Niciodată, nu, dar ideea e aceeași. Să aducem, să atragem atenția asupra Sibiu, care este o capitală a muzicii, poate fi o capitală a muzicii,
sunt atâtea instituții care cooperează. De aceea putem face ce putem face. Nu erau ce se întâmplă. Deci, oameni care din toate țările au anul trecut 88 cursanți. Dacă a fost vorba prima dată și de dirijat coral, foarte calitativ, nu mai este cantitate. Fiind coriștii sunt mulți. Altfel, sunt la cifra 30, 40, numai ca fiecare dintre aici, care este 4, fiecare. Cred că sunt Academia de Muzică din Viena. Mi-a rămas marcat ce însemna